Cum arată însă exact codul bunelor maniere în epoca aceasta modernă? Ne dezvăluie estimatul nostru invitat de astăzi, Virgil Mănescu, educator de etichetă socială. Ce frumos sună! Bine ai venit! Bine ai venit! Mulțumesc pentru invitație! Uite, Virgil, o primă întrebare, chiar mă gândeam la asta. Pot să te tutuiesc din prima sau ar trebui să întreb înainte? Să zic, bună ziua, domnule Mănescu, ne putem tutui? În mod normal, într-o întâlnire formală, nu. Tutuiala este exclusă. Într-o întâlnire informală, între amici, cunoștințe mai apropiate și așa mai departe, este permisă dacă ambele părți cad de acord asupra acestui lucru. Tutuiala intervine odată cu rodajul, în primul rând rodajul timpului, dar mai mult decât atât trebuie să treacă perioada aceasta de acomodare a unuia cu celuilalt. Chiar dacă celălalt. Suntem de vârste apropiate, da? Nu chiar este dacă suntem argument. De vârste apropiate, baremul sau regula respectului trebuie menținută încă de la primele întâlniri, așadar tutuiala este permisă, dar în anumite contexte. Apropo de asta, este de-a dreptul confuz uneori, având în vedere că sunt țări diferite cu reguli diferite. În alte țări, această tutuială de care tocmai vorbeați este ceva de la sine înțeles. La noi, de exemplu, iată, nu e chiar așa. Asta poate fi confuz pentru fiecare dintre noi, având în vedere că acum și călătorim mult și avem relații cu oameni din diferite țări. Sunt coduri ale bunelor maniere diferite? Dacă le încălcăm, e ceva foarte rău, având în vedere că suntem dintr-o cultură și dintr-o țară diferită? Cum stau lucrurile punându-le în această lumină? Din punct de vedere al multiculturalismului, acesta, fie că vorbim de cel european, fie că vorbim de cel de peste oceane, lucrurile nu se schimbă foarte mult, pentru că majoritatea oamenilor sau a țărilor în care mergem au îngăduință față de noi, turiștii săini. Când vine vorba de respectarea cutumelor, regulilor de etichetă, a normativelor de protocol din anumite țări, lucrurile sunt foarte permisive. Când vorbim de partea oficială, lucrurile se complică. Protocolul cel mai sever din punct de vedere instituțional la ora actuală este în Japonia, unde protocolul este atât de dur încât îți trebuie săptămâni, dacă nu luni de zile, ca să-l înțelegi și să-l înveți, să-l pui în aplicare. În rest, dacă vorbim de viața privată, de călătorii și așa mai departe, lucrurile se acceptă și sunt mult mai laxe, mult mai permisive. Bun. Trebuie să ne adaptăm vremurilor. De acord cu noi, tehnologizarea asta abruptă în ultimii 20 de ani a venit de la sine și cu unele faux-pas-uri. Să le spunem și aș vrea să vă ofer un exemplu concret ce detest eu. Este momentul în care stai de vorbă cu cineva și persoana este așa. Noi doi vorbim și are și telefonul scos, scrolează, în același timp îți răspunde oarecum fugitiv la întrebări. Cum vezi? Și apropo de telefonul mobil. Depinde de context, încă o dată. Spun că regulile țin foarte mult cont de contextul în care ele sunt aplicate sau în care ele sunt interpretate. Dacă suntem într-o întâlnire de business, lucrul acesta nu ar fi permis absolut deloc. Este o impolitețe față de partenerul de dialog. Dar până aici nimic anormal. Dar dacă am fi într-o întâlnire romantică, este posibil să fie ultima întâlnire. Asta pentru că s-ar considera un gest de foarte proastă creștere. Cea mai importantă persoană, să nu uităm, este în fața ta. Așadar, telefonul nu ai de ce să-l ai în permanență la tine sau să-l verifici. Dar există excepție de la regulă, cum ar fi întâlnirile de meeting-urile de birou, să spunem. Suntem în sala de conferință și avem o întâlnire. Atunci telefoanele sunt permise, n-a fi dacă cineva, capul conducător al ședinței, dă ok-ul ca telefoanele să fie prezente, dar întotdeauna pe silent. La restaurant, ce părere ai? Vezi peste tot o mare de telefoane pe masă. Este un obicei, să știți că obiceiul are un corespondent din trecut, pentru că în evul mediu, cel puțin în evul mediu european, atunci când te duceai la un eveniment cu caracter oficial, la o masă, cină și așa mai departe, ca să-ți arăți bogăția ulterior, vorbesc de evenimentele mai moderne din evul mediu târziu, ca să-ți arăți bogăția, scoteai de obicei pumnalul de brâu sau cuțitul de brâu, care de obicei era bătut fie în diamante, în safire, în briliante și îl puneai pe masă pentru a arăta statutul social. Se aplică perfect! Să arăți că ai bani. Era nepoliticos să-i ucizi pe cineva la masă. Așteptai să mănânce și după aceea. Astăzi, același lucru a luat în contemporan, este respect aceeași cutumă, să spunem așa, pentru că întotdeauna ce faci când îți pui portofelul pe masă, telefonul, vei să arăți că ai. Uite ce ocupat sunt eu. Uite că am ceva în portofel, că de aceea e mare și de aceea îl pun pe masă, sunt toate chestiuni care țin foarte mult de lucrurile pe care vrei să le comunici de data aceasta non-verbal. În vremurile pe care le trăim, este o preocupare foarte intensă, nu spun o noutate, în legătură cu ce înseamnă politically correct. Cum să tratezi anumite persoane astfel încât să fii corect din punct de vedere politic în ceea ce le privește. Iar relația dintre femei și bărbați a devenit extrem de complicată și de delicată. Nici nu mai știi cum să te porți, pentru că dacă nu faci gesturile din codul bunelor maniere, înseamnă că nu ești politicos. Dar dacă le faci, s-ar putea să lezezi o altă zonă a femeii, mai feministă.
Cum împăcăm această capră și această varză, amândouă foarte moderne? E foarte delicat subiectul, dar din punctul meu de vedere, bunele maniere și eticheta contemporană se împart totuși între cele două mari puteri ale relației dintre o femeie și un bărbat, respectiv între matriarhat și patriarhat. Ceea ce o femeie face, face foarte bine, iar ceea ce ar trebui să facă un bărbat, ar trebui să facă excelent. De ce spun asta? Pentru că adesea primesc întrebarea, mergem la un restaurant cu o doamnă, partener de afaceri, de exemplu, cine plătește nota? Dacă invitația este a doamnei, întotdeauna bărbatul va plăti nota, indiferent de context. Dacă este un bărbat și o femeie, indiferent de context, el va plăti nota. Este gestul masculului de data aceasta, al bărbatului, de a face acest lucru. Politically correctness acesta, deși un curent oarecum venit pe filiera europeană și în România, ne face referire la chestiunile de egalitate din punct de vedere al normativului acesta de bune maniere. În schimb, nu se pot aplica. Ele sunt foarte bune în teorie, sunt excepționale, dar în practică lucrurile nu stau chiar așa. Pentru că dacă ar fi să vorbim de un politically correctness, un gest cât se poate de normal să deschidem ușa unei doamne la mașină, atunci lucrurile ar trebui să fie și invers. Să-mi deschidă și mie doamna ușa. Deci nu stau în picioare. Bărbatul trebuie să facă ce are el de făcut, femeia trebuie să... Deci... fie o doamnă. Iartă-mă că te-am întrerupt, iată, alt faux pas, Virgil, dar am un producător care nu cunoaște reguli de bună maniere. Glumesc, evident. Mulțumim foarte mult, mă așteptăm, pentru că nu am abordat subiectul extrem de important în corespondența profesională, dacă folosim emoji-uri, emoticoane, care e treaba cu emoticoanele. Dar... Un punct, iară, foarte sensibil exact. Și de discutat și de clarificat. Mulțumim încă o dată pentru prezență. Dragă șef, smiley, nu știu dacă funcționează. Virgil, mulțumim foarte mult. Mulțumesc și eu.